atâtea ori tu m-ai cercetat, dar n-am vrut să aud, să ascult, să înțeleg sau să cred ce-mi spunea. Acum sunt al tău, Doamne, m-ai salvat, căci fără Tine nu trăiesc, Tu ești tot, Iisus. Îți aduc mulțumire, căci m-ai vrut lângă Tine. Eu eram pierdut, parcă mor, dar suflarea Ta m-a ridicat. Îți aduc mulțumire pentru iubirea Ta, pentru tot ce-am primit mereu.